Poate că te-ai întrebat, tânărul meu prieten, de ce tocmai eu m-am adresat ție și în numele cui îți vorbesc? Ce drept am la acest cuvânt care te tulbură și te obligă la întrebări neliniștitoare? De ce am venit să-ți confirm spaimele tale neînțelese și să-ți deschid niște perspective atât de noi și de neașteptate, încât să-ți strice fragilul tău echilibru de apărare? Poate că descoperindu-ți puritatea și inocența pe care nu ți le cunoșteai, te-am făcut mai vulnerabil la răutatea lumii. Te-am făcut astfel mai deschis pentru suferință și este firesc să te întreb care este rostul ei. Are ea o finalitate sau este doar o întâmplare oarbă, un destin trasat de stele, un ocean nesfârșit în care să înnoți fără nădejdea de a ajunge la vreun țărm? Îți vorbesc în numele lui Hristos și al bisericii lui, în numele preoției la care Iisus m-a chemat, fiindcă nimic din ceea ce se petrece în lumea aceasta nu este un joc al întâmplării inconștiente și arbitrare, ci toate pornesc de la o cauză și tind spre o finalitate care se află în afara lumii. Cauza este Dumnezeu și finalitatea este tot Dumnezeu. El este începutul și sfârșitul, Alfa și Omega. Dar care oare este tabloul acestei lumi? Ce certitudine ne oferă ea? Ce fericire ne poate aștepta la cotiturile necunoscute ale vieții? Ce mângâiere în nenorocire! Nu voi începe nici cu viața, nici cu moartea, nici cu începutul, nici cu sfârșitul, ci cu datul, cu ceea ce se întâmplă cu noi în fiecare zi. Te-ai întrebat, tinere, care este rolul tău în lume și dacă totul se reduce la ea? Dacă ne-am născut să fim robii materiei, ba încă printr-o justificare filozofică, atunci finalitatea vieții este sclavia. Dacă libertatea noastră se reduce la necesitate sau logică, atunci libertatea noastră este sclavie. Dacă toată cunoașterea noastră se reduce la o sterilă și niciodată împlinită înțelegere a legilor materiei, atunci cunoașterea noastră este sclavie. Dacă iubirea noastră se reduce la luptă pentru existență, iar sacrificiul nostru la perpetuarea speciei, atunci ele nu sunt decât sclavaj. În sfârșit, dacă toate convingerile noastre izvorăsc dintr-o doctrină oficial impusă, atunci ele nu pot fi decât sclavie. Și în toată această înșiruire, tinere prieten, unde este locul sufletului tău? Tu simți că dincolo de tot materialismul cu care ai fost intoxicat, dincolo de ateismul care ți este impus cu violență ideologică, există ceva mult mai vast, mult mai autentic și mult mai aproape de tine decât tot ceea ce te-a sufocat în această baie materialistă. Spre acel ceva, ca spre o lume visată și bănuită, te împinge Duhul din tine. Această lume se străvede ca un spațiu azuriu, scăldat în lumina soarelui, printre zăbrelele interdicțiilor pe care societatea ți le impune. Un limb. Să știi, prietene, că nicio ideologie ateistă, nicio regulă materialistă, oricât de autoritar ți-ar fi impusă, nu este în stare să ridice un zid total impenetrabil între tine și lumea spirituală.
Sufletul nu poate fi făcut prizonier. Este o lege pe care materialiștii o ignoră spre pierzania lor. În plan spiritual, nu există prizonierat fără speranță. Învățătorii tăi îți vorbesc despre ateism și merg în taină la biserică. Iată o fisură prin care lumina de aur a spațiului spiritual ajunge până la tine. Conducătorii tăi ideologici tună și fulgeră împotriva religiei, proferând imprecațiile cele mai teribile, dar la vreme de nenorocire își fac și ei cruci repezi, cerând ajutor de la Dumnezeu, ca în vremea cutremurului din 4 martie. Iată, încă o fisură prin care sufletul tău evadează din carcerea sufocată pe care ideologia oficială ți-a construit-o cu atâta sârg. La ședințele de ateism, vorbitorii, obligați să ia cuvântul, îi blamează pe cei care cred sau care au fost prinși săvârșind crima de a merge la biserică. Dar dincolo de vorbele lor mincinoase, dincolo de afirmațiile lor rostite pe un ton fals, tu sesizezi teama de a nu fi descoperiți că și ei au o credință religioasă. Minciuna în care ei înnoată atât de lamentabil sparge încă o dată zidul carcerei tale, lăsând să pătrundă pe acolo o dulce lumină, iar tu să te întrebi, de unde vine această lumină nefirească? Este o lumină străină de lumea noastră. Despre aceste lucruri ți-am vorbit în cele 4 cuvinte anterioare și tot despre ele îți voi vorbi și mai departe, fiindcă sunt preot al lui Hristos, pentru că Dumnezeu ne-a descoperit prin iubire această taină a lucrărilor sale și fiindcă Iisus mi-a poruncit să ți-o fac cunoscută și ție, ca tu să nu poți spune nu am știut, ca să știi că poți să zbori și că numai zborul spiritual este cu adevărat înalt, cel al materiei este cu aripi frânte. Ți-am vorbit despre toate acestea, fiindcă Biserica lui Hristos a ieșit din catacombe. Ea strălucește orbitor pe pământul acestei țări, înalt zidită în inimile noastre. A fost dărâmată Biserica Enei, dar cine dintre noi, români și creștini, o poate uita? Se va ridica pe locul ei o cârciumă, un simbol al unei concepții care socotește biserica o plagă, iar cârciuma o fericire pentru popor. Vai de arhitectul care va construi acolo, legându-și pe veci numele de agresiunea împotriva unei dovezi a geniului românesc voievodal de construcție și de credință. Vai oficialității care își va clădi gloria și autoritatea pe dărâmarea de biserici și pe zidirea de cârciumi. Vai de acea concepție care socotește că un han Agapia este mai de preț decât o mănăstire Agapia. Vai de cei ce socotesc că Patriarhia Română este istorie care poate fi pusă la muzeu, neînțelegând că ea este viața vie și mereu prezentă. Nu istorie osificată, ci suflet viu. Vai lor și vai celor ce se pleacă forței, admițând distrugeri care niciodată nu vor putea fi admise de istorie. V-am spus toate acestea pentru că sunt preot, pentru că suntem preoți și ascultăm de porunca lui Dumnezeu,
care spune că lumina nu se ascunde sub obroc, ci ea trebuie să lumineze dinaintea tuturor. V-am spus toate acestea, tinerii mei prieteni, ca să judecați și voi dacă este drept înaintea lui Dumnezeu să ascultăm de oameni mai mult decât de Dumnezeu. Cel ce s-a jertfit pe cruce pentru mântuirea lumii ne-a poruncit să nu ascundem adevărul cel dumnezeiesc. V-am spus toate aceste lucruri ca să înțelegeți că prin credință spargem zidurile și rupem lanțurile primejdiilor, chiar dacă în lume necazuri vom avea. Există un război continuu între bine și rău, între dreptate și nedreptate, între libertate și prizonieratul de idei, între puritate și corupție, și toate aceste bătălii se dau pe un singur câmp de luptă, care este inima omului. Acestei inimi îi vorbesc eu, preotul lui Hristos, căci inima își are rațiunile ei, pe care rațiunea nu le cunoaște, cum spunea Blaise Pascal. Ce înseamnă atunci preoția? Ea înseamnă să fii martorul îndurerat al suferinței umane și să o iei pe umerii tăi, să fii cel ce încălzește pe lepros la sân și dă celui mizerabil viață prin suflarea gurii lui, să fii consolatorul tare al oricărui nefericit, chiar atunci când tu însuți te simți doborât de neputință, să aduci o rază de lumină strălucitoare în inimile celor nenorociți, chiar atunci când ochii tăi orbi au încetat de mult să mai vadă lumina, să porți pe umerii tăi muntele suferinței umane, chiar atunci când ființa ta strigă zdrobită de propria-i suferință. Dar carnea ta se va revolta și va zice: este inadmisibil eroismul acesta absurd. Unde este omul acesta? Unde este preotul pe care mi-l descrii? Să-i pun și suferința mea pe umeri. Și totuși el există. Din când în când se trezește în noi preotul lui Hristos, care, asemenea samarineanului milostiv, se pleacă celui căzut între tâlhari și, suindu-l pe asinul său, îl aduce din nou în biserica lui Hristos și uită de sine și te consolează, omule al suferinței. Cine astăzi se mai poate înduioșa de suferința ta? Cine altul astăzi îți mai poate spune, înduioșat de soarta ta, cuvinte de consolare? De la cine mai poți auzi astăzi cuvintele lui Hristos? Veniți la mine, toți cei osteniți și împovărați. Te-am văzut, tânărul meu prieten, brutalizat de cei mai în vârstă, jignit și insultat numai din vina de a fi tânăr. Ți-am vorbit atunci ca unui om cu slăbiciuni și dureri, ca unei ființe sensibile și fără apărare. Te-am văzut atunci, spre spaima și bucuria mea, cum te-ai aplecat și mi-ai sărutat mâna, nu mie, ci preotului lui Hristos care îți aducea consolarea. Pentru că ai biruit moartea la care te condamnase o doctrină ateistă, pentru că ai înviat înălțându-te din ruinele materialismului, prăbușit de tinerețea și credința ta,
îți voi grăi acum cuvintele lui Isus, așa cum s-au rostit ele prin gura apostolului neamurilor. Ele sunt absurde pentru prizonierii materiei și materialismului, pentru cei ce substituie cârciuma bisericii și indecența suferinței. Dar pentru tine, ele vor suna pline de sens spiritual și de adevăr. Căci cuvântul crucii, pentru cei ce pierd, este nebunie, iar pentru noi, cei ce ne mântuim, este puterea lui Dumnezeu, căci scris este: pierde voi înțelepciunea înțelepților și știința celor învățați voi nimiciu. Unde este înțeleptul? Unde e cărturarul? Unde e cercetătorul acestui veac? Au n-a dovedit Dumnezeu nebună înțelepciunea lumii acesteia? Unde sunt toți aceștia, prietene al meu? Nu mai este nici unul, doar tu ai rămas aici, viu și întreg în Biserica lui Hristos. Tu, popor sfânt, agonisit de Dumnezeu, tu, temelie pe care se zidește sufletul ortodox al neamului românesc, tu, singura lui salvare și dăruire prin veacul acesta.